Bine ai venit la Clinica de Alăptare! Este Săptămâna Internațională a Alăptării 1-7 august 2020, iar eu sunt Livia Toboșaru, consultant certificat internațional IBCLC în alăptare, consultant în baby wearing, moașă și mamă de 4 copii născuți natural și alăptați. Multe evenimente se adresează mamelor și subiectul alăptării este un subiect despre care se crede că este de obicei privitor la mame, dar aș vrea să vorbesc de data aceasta despre susținerea de care au parte mamele care alăptează, în special din partea partenerilor lor, adică din partea taților. Și de aceea m-am gândit să vorbesc despre 10 feluri în care tații sprijină alăptarea. Eu mă declar onorocoasă, vă spuneam că sunt mamă de 4 copii născuți natural și alăptați. Am marele noroc să fiu și să fi fost foarte mult sprijinită de soțul meu și ajutată și încurajată. Și mi-am dat seama că în spatele unei femei care alăptează se află de cele mai multe ori un tătic suportiv, un partener suportiv și de altfel și studiile arată foarte clar faptul că sprijinul sau lipsa sprijinului de care are mama parte în alăptare are clar un impact asupra succesului ei în alăptare. Și ca atare, haideți să vedem împreună cum sunt sprijinite mamele care alăptează de către tați. Primul lucru pe care vreau să-l spun este că înainte de a fi părinți, femeia și bărbatul sunt un cuplu. Astfel se ajunge la procreere și la nașterea bebelușului și haideți să ne gândim cum este privită femeia înainte de a naște, înainte de a deveni mamă sau înainte de a rămâne însărcinată, cum este privită de către partenerul ei. Este privită cu admirație, este privită cu adorație, este privită ca o divă și se simte așa, se simte iubită, se simte apreciată, se simte dorită. Deci, asta este foarte important să reținem că după ce mama naște și practic după ce părinții devin părinți, căci în momentul în care se naște un bebeluș, se naște o familie și se nasc și cei doi părinți. Înainte să vină bebelușul, ei nu erau părinți și de altfel tatăl, prin dorința lui, prin adorația lui, este cel care contribuie substanțial la devenirea mamei, pentru că astfel mama rămâne însărcinată. Și este foarte important ca mama, după ce naște, să se simtă în continuare adorată. În continuare, partenerul ei să fie uimit de cât de minunat este corpul ei. Da, va fi o altfel de adorație, va fi o altfel de admirație, nu va mai fi o admirație a corpului erotic al femeii, ci va fi o admirație a corpului matern al femeii și o admirație a femeii ca, de data asta, nu ca o divă, ci ca o zeiță a maternității. Și am vrut să încep cu acest lucru, mi se pare cel mai important, pentru că, de fapt, după ce mamele nasc, pentru că și din punct de vedere psihic și din punct de vedere fizic ele trec prin foarte multe schimbări, le este foarte greu să se recunoască și să se regăsească. Și ca atare, faptul că ele sunt admirate de partenerii lor ca mame și admirate pentru ceea ce corpul lor minunat, care este un corp și al maternității sau care a devenit între timp un corp al maternității, asta le face să capete încredere în ele, să se ajusteze mult mai bine, să înceapă să se simtă în pielea lor, în acest corp matern. Practic, partenerul este cel care o admiră și ca mamă, chiar dacă ea nu se simte deloc demnă de admirație, chiar dacă ea se uită la corpul ei și îi se pare că
nu-l mai recunoaște, nu-și mai recunoaște acel trup cu sex appeal, ci iată, este un trup matern care a trecut prin multe schimbări, dar este acest trup uimitor, dătător de viață, trup în care a fost conceput bebelușul, trup în care a crescut bebelușul, a hrănit și a crescut bebelușul timp de 9 luni de zile, acest trup minunat al ei care i-a dat naștere, indiferent de modalitatea nașterii, și este acest trup minunat care este capabil să hrănească bebelușul exclusiv timp de 6 luni de zile, așa cum recomandă studiile și Organizația Mondială a Sănătății. Și este foarte important ca mama și după naștere să se simtă în continuare admirată și tatăl să fie în continuare acest sprijin și să se regăsească, să se recompună în ochii lui, pentru că, într-adevăr, după nașterea bebelușului, cuplul trece prin multe schimbări, prin multe transformări și, iată, și admirația va veni, în primul rând, ca admirație față de această capacitate uimitoare a femeii de a da viață și de a crește această viață atât înăuntru corpului ei, cât și în afara corpului ei. Și când spun asta, mi-amintesc de un moment foarte frumos în care soțul meu stătea lângă mine și mă privea pe mine și pe bebelușul care avea atunci în jur de 4-5 luni de zile și era alăptat exclusiv. Și se uita așa duios la noi și mi-a spus îmi dau seama că bebelușul ăsta minunat este făcut tot din sângele tău și din laptele tău. Și citeam așa pe ochii lui cât de multă admirație și cât de multă recunoștință era pentru ceea ce eu făceam, chiar dacă eu nu mă simțeam grozav, chiar dacă mă simțeam obosită, chiar dacă evident eram destul de neîngrijită, căci eram tot timpul la dispoziția bebelușului. Dar el reușea să vadă dincolo de asta lucrurile minunate pe care eu le făceam pentru bebeluș și faptul că tot ceea ce eu făceam se vedea în cât de bine era bebelușul nostru. Și cred că asta este cel mai important lucru pe care îl fac tații pentru mamele care alăptează, faptul că le admiră și le spun asta. E foarte important să verbalizăm și să le spunem mamelor și să le apreciem, să le spunem în cuvinte ce treabă minunată fac și cât de minunate sunt. Asta aduce în discuție al doilea lucru pe care tații îl fac pentru a ajuta alăptarea, și anume faptul că ei au încredere în partenera lor, au încredere în mamă, au încredere că acest corp minunat al mamei, care a crescut bebelușul timp de 9 luni de zile în burtică, fără ca noi să dozăm, în timp ce bebelușul era în burtică, fără ca noi să dozăm niciun nutrient, niciuna din substanțele esențiale de care bebelușul are nevoie pentru a trăi și a crește în burtica mamei, la fel, după ce mama naște, fără niciun control din partea noastră, corpul mamei este pregătit și este capabil să hrănească, în majoritatea cazurilor, să hrănească exclusiv acest bebeluș timp de 6 luni de zile. Deci, odată ce tatăl îi comunică mamei această încredere și este clar că el are încredere și nu o subminează. Soțul meu nu mi-a spus niciodată, dar dacă laptele tău nu este bun, dar dacă laptele tău nu este suficient, dar poate nu ar trebui să mănânci varză sau fasole sau nu știu ce, ca nu cumva bebelușul să plângă din cauza aceasta. Pur și simplu nu a pus niciodată la îndoială dorința mea de a alăpta, i s-a părut ceva firesc și normal, îndârjirea mea de a alăpta inclusiv pentru că, evident, m-am confruntat și eu ca orice mamă cu probleme destul de mari la prima alăptare și întotdeauna m-a susținut în acest demers de a alăpta și întotdeauna a crezut împreună cu mine în corpul meu, în alăptare și în faptul că acesta este cel mai important lucru pentru bebelușul nostru și cel mai prețios lucru pe care îl pot oferi după nașterea lui. Deci, iată, admirație, primul lucru, al doilea lucru, încredere, este ceea ce oferă tații mamelor care alăptează și, de asemenea, al treilea lucru care vine în discuție este informarea.
Un tatăl informat, un tată care se informează despre alăptare, este un tată căruia în primul rând îi pasă despre alăptare, consideră că este ceva suficient de important care să merite atenția lui. De ce? Pentru că alăptarea nu este o chestiune care privește doar mama sau care privește doar familia. Este ceva care privește întreaga societate. Este o chestiune de sănătate publică și tatăl ar trebui să-și dea interesul pentru a face ca bebelușului să fie cât mai sănătos și pentru ca și mamei să fie cât mai bine, pentru că evident toți știm că sunt multiple beneficii ale alăptării și pentru mamă, dar și pentru bebeluș, dintre care cele mai notabile pentru mamă sunt scăderea riscului de cancer de sân și de cancer ovarian. Să nu uităm că totuși cancerul de sân este cancerul cu cea mai mare incidență la femei. Și ca atare, al treilea lucru pe care îl fac tații suportivi în alăptare este informarea. Adică se informează despre alăptare, nu se lasă pe seama zvonurilor și a prejudecăților auzite de la cei din jur, ci fiindcă este un lucru esențial, hrănirea copilului pentru sănătatea lui, atunci tatăl caută să se informeze de la specialiști, de la surse de încredere și în acest fel nu va avea discuții în contradictoriu cu partenera lui și în acest fel ajungem la al patrulea lucru pe care îl fac tații care sunt un sprijin de încredere în alăptare și anume își setează așteptări realiste despre alăptare. Pentru că informându-se, tații află că este normal ca bebelușul alăptat exclusiv să sugă de cel puțin 8 ori în 24 de ore. Nu este normal ca bebelușul să doarmă toată noaptea și să fie treaz toată ziua, ci dimpotrivă, bebelușii se hrănesc la intervale destul de scurte și ziua și noaptea și de asta mamele au nevoie să doarmă ziua când doarme bebelușul pentru a se putea odihni și pentru a se putea trezi noaptea când se trezește bebelușul. Deci spuneam că al patrulea lucru pe care îl fac tații suportivi este că își setează așteptări realiste în privința alăptării și în privința perioadei prin care va trece mama și în privința dezvoltării normale a bebelușului lor. Ce vreau să spun cu asta? E normal ca un tată, dacă vine seara acasă de la muncă, de exemplu, să nu se aștepte să găsească casa curată, sclipitoare, masa încărcată de bucate aburinde, mama și ea sclipitoare și radioasă, toată aranjată și parfumată și zâmbitoare și bebelușul și el cu un zâmbet de la o gură la alta. Asta este o imagine idilică complet nerealistă. Ce se întâmplă de cele mai multe ori este că tatăl, când ajunge seara acasă, casa este vraiște, pentru că mama a fost toată ziua la dispoziția bebelușului ei, așa cum are nevoie bebelușul în primele săptămâni și în primele luni după naștere. Apropo de al patrulea trimestru de sarcină, primele 3 luni de viață sunt luni în care bebelușul are nevoie să se simtă foarte, foarte lipit de mama, exact așa cum s-a simțit în timpul vieții intrauterine. Și, practic, această primă perioadă de 3 luni de zile, el este destul de solicitant, în sensul că are nevoie de acest contact fizic de tranziție și mama face lucrul cel mai important din lume în această perioadă. Nu are un concediu în care să facă curat, să facă mâncare, ci are un concediu în care să crească un bebeluș. Ce poate fi mai important, mai minunat și mai greu decât a crește o altă ființă umană? Această ființă umană, la început, în primele săptămâni și în primele luni, are foarte mult nevoie de prezența noastră și în special de prezența mamei, vedeți, mai ales pentru alăptarea exclusivă la cerere. Și ca atare este mult mai realist să ne așteptăm tatăl să se aștepte când ajunge seara acasă să fie casa vraiște, pentru că mama a avut ceva mult mai important de făcut și să fie cu privirea mai răvășită decât părul, în aceeași pijama de azi noapte sau poate de 2-3 zile și să fie nerăbdătoare să-i arunce bebelușul în brațe ca să se ducă și ea 2 minute la baie să facă un duș sau altceva.
și cel mai probabil este destul de hămesită pentru că nu prea a apucat să mănânce mare lucru. Deci, e bine ca tatăl să știe cu ce să mănâncă alăptarea, să aibă aceste așteptări realiste și de la partenera lui, și de la bebeluș, și de la această perioadă și, foarte important, să vă repetați ca o mantră, este doar o perioadă, o să treacă. Vă spun că cu această frază în cap o să puteți trece peste multe alte perioade și puteți să începeți deja de la nașterea bebelușului. Un tată informat, un tată cu așteptări realiste, va fi un tată care va face al 5-lea lucru de mare ajutor în alăptare și anume să protejeze mama. Să protejeze mama de sfaturile incorrecte, de sfaturile nedorite, de sfaturile nesolicitate, de recomandările venite din toate părțile, fie ca mama să țină regim pentru că alăptează, ceea ce este complet fals. Studiile științifice spun că nu este nevoie ca mama să țină vreun regim preventiv dacă alăptează. Dimpotrivă, să mănânce cât mai variat, cât mai sănătos. Fie că poate laptele ei nu este bun, fie că poate laptele ei nu este suficient. Este foarte posibil ca toate persoanele din jurul proaspetei familii, proaspeților părinți, să fie experți în alăptare și în creșterea bebelușului lor. De aceea, cum spuneam, tatăl informat și tatăl cu așteptări realiste va fi un tată protectiv. Da, partenerii sunt protectivi cu partenerele lor și la fel, această protecție se va extinde și când va veni bebelușul. Tatăl are această misiune de a proteja mama și bebelușul de vizite nedorite, de sfaturi nesolicitate sau, chiar dacă sunt solicitate, de sfaturile greșite. Și cum poate face asta? Poate face asta dacă s-a informat, atunci poate să discearnă ce este corect și ce este incorect în ceea ce el aude. Apropo de sfaturi corecte sau incorrecte, ajungem la al 6-lea lucru pe care tații suportivi îl fac în alăptare pentru partenerele lor și anume cer ajutorul sau îi sugerează mamei că ar fi bine să cheme un ajutor în alăptare. Da, nașterea și alăptarea sunt lucruri fiziologice, sunt naturale, dar nu sunt neapărat ușoare. Exact așa cum o mamă are nevoie de ajutor la naștere, tot așa ea are nevoie de ajutor și în alăptare. Și e foarte important să reținem asta. Nu trebuie să ne așteptăm ca mama, prin simplu fapt că a născut, automat îi se încarcă ca în Matrix programul de alăptare, programul de creștere a bebelușului. Până ca proaspeții părinți să nască, ei nu au fost părinți. Deci noi toți ne naștem bebeluși, nu ne naștem părinți. Devenim părinți după ce se naște bebelușul nostru, cu fiecare zi pe care o petrecem cu bebelușul nostru. Creștem odată cu el. Și nu este normal să ne așteptăm ca mama care a născut imediat să știe alăptare. Sunt foarte utile cursurile prenatale. Eu țin astfel de cursuri de alăptare de ani de zile și nu doar de alăptare. Orice curs ați face înainte de alăptare este foarte, foarte util, dar aceste cursuri nu învață mamele să alăpteze. Cursurile informează viitorii părinți. Cursurile dau niște repere, oferă niște informații, niște recomandări, în așa fel încât părinții să aibă informații corecte. Dar alăptarea se învață. Alăptarea se învață exact cum învățăm să mergem cu bicicleta cu bicicletă, exact cum învățăm să conducem mașina cu mașina și alăptarea o învață mama împreună cu bebelușul ei. Și avem instructori auto, există consultanți în alăptare, certificați internațional IBCLC și este foarte important să mama să beneficieze de acest ajutor de la bun început. Ajutorul în alăptare, consilierea în alăptare nu este un lux, este o necesitate, este ceva ce alte sisteme de sănătate din alte țări oferă în mod gratuit proaspetelor mame. Deci, e foarte bine ca tatăl să o încurajeze pe mama sau chiar el să îi sugereze să ceară sfaturi și să ceară ajutorul unui consultant certificat. Este foarte, foarte important. Al 7-lea lucru pe care îl poate face un tată suportiv este să ceară mâncare.
În alăptare este un consum caloric mult mai mare decât în sarcină și mamele care alăptează au nevoie de o hrană consistentă, hrănitoare. De ce? Pentru că ele furnizează hrană vitală pentru bebelușul lor. Corpul lor este această minunată și magică fabrică sau acest minunat și magic bucătar care face cea mai sănătoasă mâncare, care este în același timp și medicament pentru că conține anticorpi și ca atare și mama are nevoie să se hrănească cât mai sănătos, cât mai variat cu putință și e foarte important ca tatăl să se asigure, fie că face el cumpărăturile, fie că le solicită celor din familie să gătească pentru mamă, fie că este el cel care comandă mâncare. Deci e foarte important ca tatăl să se ocupă și de hrana mamei, nu doar de hrana bebelușului. Mama se ocupă de hrana bebelușului prin alăptare, făcând asta alăptând de cel puțin 8 ori în 24 de ore, atunci când alăptează ea exclusiv, în primele 6 luni de zile. Vă spuneam, și ea are nevoie de o hrană consistentă și sănătoasă și nu este indicat să țină niciun fel de regim alimentar, dimpotrivă, este contraindicat să țină regim preventiv pentru ca bebelușul să nu facă colici. Studiile demonstrează că aceste regimuri ținute preventiv sunt dăunătoare pentru că privează mama de surse importante de nutrienți. Deci este treaba tatălui să se asigure că mama mănâncă cât mai sănătos cu putință și că are ce să mănânce și că nu ajung la ea sfaturile acelea cu nu mânca varză, nu mânca fasole, nu mânca etc., care nu au nicio bază științifică. Astfel ajungem, după ce că am spus că al 7-lea lucru pe care îl fac tații suportivi în alăptare este faptul că ei se ocupă de partea de mâncare, fie că fac ei curățenie, fac ei mâncare sau comandă mâncare sau aduc mâncare făcută de alți membri ai familiei. Următorul lucru de care se ocupă tații este curățenia și orice altceva mai este de făcut prin casă sau orice altceva are nevoie mama. Fie că e vorba de curățenie, de cumpărături, de pus mașină de rufe la spălat, orice poate să facă tatăl este foarte important pentru că iată, mama este la dispoziția bebelușului 24 de ore din 24 și asta este prioritatea ei. În primele săptămâni și în primele luni de viață, prioritatea ei este bebelușul și ca atare toate celelalte lucruri cad pe planul 2. Rufele nu plâng, vasele nu plâng dacă rămân nespălate, deci nu este nicio problemă. Dacă tatăl nu reușește să facă față cu tot ce este de făcut, poate să ceară ajutorul la fel din afară, să solicite pe cineva pentru curățenie sau pur și simplu toleranța părinților, proaspeților părinți la dezordinea din casă poate să crească și, repet, ajută de multe ori să vă spuneți, este doar o perioadă, o să treacă, bebelușul doar în această etapă are atât de mult nevoie de noi, pe măsură ce crește și intră în alte etape, o să fie mai independent și o să ne reluăm și noi ușor viața cum o știam înainte. Al 9-lea lucru pe care îl fac tații care sunt suportivi în alăptare este faptul că ei preiau bebelușul de la mamă atunci când mama nu alăptează pentru ca mama să poată să aibă și ea o pauză de la alăptare, să aibă o pauză de la bebeluș. Este foarte greu să stai 24 de ore din 24, adică zi de zi, săptămână de săptămână, lună de lună, într-o buclă de caca, pipi, nani, papa și de la capăt, fiind tot timpul la dispoziția unei alte ființe umane care, oricât de mult am iubit-o și oricât de mult ne-am dorit acest bebeluș, este foarte solicitantă și pentru mamă este copleșitor să fie non-stop la dispoziția bebelușului și ca atare este foarte important ca tatăl între alăptări, dacă mama nu se poate odihni altfel, să preia bebelușul și să o trimită pe mama la culcare sau să îi dea o pauză, o oră, două pe zi de la bebeluș.
ca ea să poată avea un pic de timp pentru ea, să se poată reconecta cu ea, să nu se mai simtă alienată. De ce spun lucrul ăsta? Pe vremuri, femeile care nășteau nu erau izolate de comunitate. Făceau parte în continuare din comunitate și comunicau, socializau des cu alte femei și cu alte familii din sat. Pe când acum, datorită traiului nostru modern, de multe ori femeile după ce nasc sunt evident izolate de colegii de muncă, de multe ori izolate și de către prieteni care au alt stil de viață și de asta pentru ea poate să fie foarte alienantă această perioadă și este bine ca ea să aibă o scurte răgazuri de timp în care să se odihnească în ce mod simte ea nevoia, fie că este dormind, fie că este ieșind la o cafea o oră cu o prietenă, fie că este uitându-se la un serial singură pe Netflix. Evident că poate să facă asta și cu bebelușul la sân, dar în momentul în care ea simte nevoia de o pauză, contează foarte mult lucrul ăsta pentru că se întoarce cu bateriile încărcate la bebelușul ei. Eu țin minte că dacă mă duceam o jumătate de oră să fac niște cumpărături la Mega Imagul din colț, mă simțeam de parcă m-aș fi plimbat undeva pe o plajă. Efectiv, o simțeam ca pe o vacanță, prin simplu fapt că vedeam oameni și erau alte discuții decât cele despre Pampers și lucruri legate de bebeluș. Și ajungem la al 10-lea lucru pe care îl fac tații care sunt un suport consistent în alăptare și anume nu doar preluarea bebelușului atunci când mama are nevoie de o pauză, ci orice face mama cu bebelușul care nu implică sânii, poate să facă tatăl. Deci orice îngrijire a bebelușului, schimbat Pampers, masaj, spălat, băiță, orice purtat în sistem de purtare, orice poate să facă mama, ce nu implică sânii, poate să facă și tatăl și nu doar că poate să facă, ci ar trebui să facă. De ce? Pentru că noi suntem părinți în mod egal. Prin simplu fapt că mama alăptează, de aici nu rezultă că ea ar trebui să facă tot. Orice nu este alăptare, deci orice nu implică sânii, poate și trebuie să facă și tatăl, pentru că și el este părinte. În engleză se numește co-parenting. Suntem părinți în mod egal și facem totul în mod egal. Dacă mama poate să schimbe Pampers, și tatăl poate să facă asta. Dacă doar mama poate să alăpteze, atunci doar mama va alăpta. Și mie îmi place să traduc acest co-parenting prin mama cu sâni și mama fără sâni. Mama cu sâni fiind cea care alăptează, mama fără sâni fiind cea care poate să facă orice altceva. Este foarte important ca mama să se simtă susținută și nu doar susținută, să simtă că are partenerul ei de cuplu, îl are aproape. Vă spuneam că cuplul după nașterea bebelușului trece prin multe transformări și indiferent de cum decurge experiența alăptării pentru mamă, ceea ce o marchează în mod decisiv este cum s-a simțit ea. Și asta e foarte important să vă gândiți tot timpul. Cum se simte mama? Se simte sprijinită sau se simte subminată? Se simte încurajată sau se simte criticată? Orice vreți să-i spuneți, orice vreți să faceți, gândiți-vă la ea ca la un partener și nu o subminați. Ea va fi marcată profund pe viață. Și nașterea și alăptarea sunt experiențe din viață și experiențe ale maternității de care ne amintim toată viața, de care povestim toată viața și ele pot fi de asemenea o experiență de reconfigurare și de sudare a cuplului, așa cum am fost parteneri înainte de conceperea și nașterea bebelușului, suntem în continuare parteneri și după nașterea bebelușului, ceea ce înseamnă părinți în mod egal, putem face amândoi aceleași lucruri, mai puțin alăptarea și este foarte, foarte important cum se simt mamele de la cât sprijin au avut ele în alăptare, că se simt admirate, că se simt încurajate, că simt ca o parte de tot ajutorul pe care și-l doresc și foarte important, întrebați-o cum se simte, întrebați-o cu ce puteți să o ajutați,
pe lângă aceste 10 lucruri pe care le fac tații, iarăși e foarte important cum comunică cu mama, cum își arată disponibilitatea de a-i acoperi nevoile, de a interesul față de cum ele se simt și interesul față de cum o mai pot ajuta. În plus, poate că mama într-o anumită zi își dorește ceva în mod special, nu știu, își dorește o anumită înghețată dintr-un anumit loc sau, nu știu, ceva în mod special, așa că întrebați-o în fiecare zi cum te simți, cum pot să te ajut, ești minunată, faci un lucru absolut minunat și eu vă doresc să aveți împreună, ca părinți, o experiență minunată, indiferent că sunteți mama cu sâni sau mama fără sâni. Împreună cu colega mea, moașa Irina Popescu, am inițiat un program care se numește Moașă de Părinți și acest program Moașă de Părinți oferă suportul după naștere. Este un suport online împreună cu noi două moașe, care este pe bază de abonament și în momentul în care părinții sunt puțin derutați de viața cu bebelușul când aterizează acasă de la maternitate, pot avea zilnic suportul online a două moașe cu o bogată experiență profesională și personală și de asemenea, dacă aveți nevoie, puteți să apelați la consultanți în alăptare. Eu vă încurajez să apelați oricum din start. Puteți să sunați la clinica de alăptare, unde puteți să primiți sfaturi gratuite la telefon și de asemenea puteți să solicitați și vizita unor consultanți certificați acasă. Sper să găsiți utilă această listă cu 10 lucruri pe care le fac tații care sprijină alăptarea și vă rog mult să adăugați și voi, să îmbogățiți lista. Aș fi foarte, foarte bucuroasă ca această listă să crească și ca părinții să aibă parte de o experiență cât mai bună în privința creșterii și alăptării bebelușului lor. Vă mulțumesc!